Pentru tata lui Georgiana și lui Mario, bineînțeles. Re minor hurelentă. Iau și spune melodia asta, cum am anunțat pentru toți cei care vă iubiți părinții și special pentru tata lui Tartali, pentru Nea Sandu și de la Mario și Georgiana pentru bunicul lor, da? Iau și să fie ascultare cum am anunțat pentru toți cei care vă iubiți părinții, da? Da? Pentru Mario, pentru Georgiana din partea lui Aurel, de la tata lor și pentru tata lor, pentru Sandu, Dumnezeu să-l ierte, să cântă melodia asta special pentru toți cei care vă iubiți părinți. Iau! Datorită cui am nume și respect în asta lume, omului care mi-e tată, săruta-i-aș mâna dreaptă. Datorită cui am nume și respect în asta lume, omului care mi-e tată, săruta-i-aș mâna dreaptă. Tot din partea lui Tartali, pentru tata lui, pentru Nea Sandu și pentru toți cei care vă iubiți, dați-i special melodia asta, pentru toată lumea în egală măsură. Se mai repet încă o dată cuvintele astea. Datorită cui am nume și respect în asta lume, omului care mi-e tată, săruta-i-aș mâna dreaptă. Iau-ți! Datorită cui am nume și respect în asta lume, omului care mi-e tată, săruta-i-aș mâna dreaptă. Păi de ce? Nu-i școală niciun cucar în viață ca să-ți arată cum te îndrumă un tată în viață pe calea dreaptă. Dar nu-i școală niciun cucar în viață să-ți arată cum te îndrumă un tată în viață pe calea dreaptă. Să mai fac câteva cuvinte frumoase la plăcerea lui Aurel, pentru toți stații din această petrecere frumoasă, pentru toți părinții. Sol minor. Păicuță scump și drag părinte, nu mă suma mare, în povecele de bine, pentru că ai făcut om din mine. Cinste și bune când te știu, ai fost și ți-ai dorit să fiu un om bun și cinstit și eu. Ia de țăre! Și din partea lui Tam,
pentru toți părinții și pentru toți stații din lume. Din partea lui Dan. Ia! Dragă tantă, vreau să spun că în asta nu sunt un bun și cinstit și de cuvânt, de bunitățile sunt. Dragă tantă, vreau să spun că în asta că sunt un bun și cinstit și de cuvânt, de bunitățile sunt. Copii mi-aduc aminte, facea crăsnăică n-avea minte, și dacă nu-ți greșeam prea tare, mă duceai ascuns și tare. Așa nata m-a învățat tot ce-i trebuie îndreptat, greșelile dacă mi-iertai, din mine om nu mai făceai. Dragă tantă, vreau să spun că asta că sunt omul și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt. Dragă tantă, vreau să spun că asta că sunt omul și cinstit și de cuvânt, datorită ție sunt. Și în continuare v-aș și o melodia asta frumoasă, special pentru Ionuț, pentru tata al copilului, pentru nașii lui, pentru moșii lui, valabil și pentru Marius, pentru Cojocaru, Marsa lui și toți invitații. Ia-o-ți, Mariuse! Cât ești tânăr, nu gândești că doar o viață trăiești, umbli într-o nas să strâși bani, parcă-ai trăit mii de ani. Donele, cât ești tânăr, nu gândești că doar o viață trăiești, umbli într-o nas să strâși bani, parcă-ai trăit mii de ani. De ce? Două vieți ar fi să n-am, una n-aș mai strânge-un bani și cealaltă mi-aș petrece, că viața-i una și trece. Dar două vieți ar fi să n-am, una n-aș mai strânge-un bani și cealaltă mi-aș petrece, că viața-i una și trece. Hai băieții! Altceva, mă, azi trăiesc din amintiri, frumoasă a fost viața mea, nu pare rău ce-am trăit, dar de nimic altceva, mă. Haide, haide! Ia-mă niște de 3-4 măsuri de mică ca pe Telorman. Sau zice, spune Telormanul nostru, bă! Hai, hai! Ia-uzi ca la Telorman, bă! Ia-uzi, bă! Telormanul, bă! Eu cu tine, Scuma Făcărescu, noi amândoi. Ia! Ia!
Hai, hai! Mă duc să-i vede normal, să pun la căruță cală-i, dar calul era bălană. Mă duc să-i vede normal, să pun la căruță cală, dar calul era bălană. Prea amândoi, cântă, cântă, dar limba spice să-o ia dracu. Să mănânci, cântă, cântă, cocule, măi, cum poate așa, lipile, mă. Dau-o lic, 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 dau-o lic, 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 dau-o lic, lic, lic. Haide, mă, sa, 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 capetelor, mă, păi o foă. Cântă, cântă, cucule, popa și-așa răpile, mă, popa și-așa răpile, mă. Cântă, cântă, cucule, popa și-așa răpile, mă, popa și-așa răpile, mă. Cântă, cântă, ca un dușman dă-mă de jos, după cal. Cântă, cântă, ca un dușman dă-mă de jos, de pe cal, mă, haide! Pentru D'Artaliano, pentru D'Artali să știe, și toți invitații, pentru cimpe, pentru tatăl copilului, valoarea Măcăreșului, bă! Pentru moșul să știe, pentru nașul și toată lumea prezentă. Hai, hai! Și pentru Ion Țiganul de la D'Artalia să știe. Ia! Mă duc să-i găse normal, să pun la căruță cală, dar găsim o lupă la mână. Mă duc să-i găse normal, să pun la căruță cală, dar găsim o lupă la mână. Cântă, cântă, ca o dușmană dă-mă de jos, de pe cal. Cântă, cântă, ca o dușmană dă-mă de jos. Ia-o stactariane! Haide, haide, bă! Și! Dau lic, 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 dau lic, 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 dau lic, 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 dau lic, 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 dau lic, lic, lic. Și cu rea major acolo, mai bine una bună! S-auzi ce spune și melodia asta. Pe doi și ai noștri care am plecat de la țară, bă! Of, of, of! Nu mă faceți că săram, că știți ce palmă grea. Dacă dau cu ea în pământ, fac o brazdă ca de plugă, of, of. Și tu de la țară vii, dar ți-e rușine să spui, te fac găsești cu o țară și uiți primi ca de școală. Și pentru șeful Măcăreșului, pentru Neasandu, băiatul D'Artalian, dacă stau și vă uit bine, nici râsul nu mi-l poți, că mulți se dau ce nu sunt și umblă cu nasul, după cum e călcătora și în lume uitător, că stai seama de domnia ce ți-a mâncat omenia. Șeful D'Artaliano, hai băieții, haide, haide! Până mă udă și pune la oi basma și cu ochii închiși se duc, acolo m-am născut, de nu vin afară, eu mare că nu mă simt, să mă îndrum în sinea mea, că mă iubește lumea, măi, mă. Dacă stau și vă uit bine, nici râsul nu mi-l pot ține, că
Că mulți se dau ce nu sunt și umblă cu nasul. După cum e călcătura și în lume uitătura, că-ți faci seama de domnia ce ți-a mâncat copenia. Mulțumim frumos, o scurtă publicitate după care revenim. Lutarii cântă ca la romanați, hai cu toții oră, hai da ce mai stați. Lutarii cântă ca la romanați, hai cu toții oră, hai da ce mai stați.